Dragi prieteni, bun găsit la emisiunea Școala Cuvântului. Săptămâna trecută am început o nouă serie de dezbateri intitulată Anotimpurile familiei, care se bazează evident pe aspecte ale vieții de familie dintr-o perspectivă biblică, adică ancorată în cultura iudeo-creștină. Astăzi vom discuta despre alegerile pe care le facem de-a lungul vieții și despre efectele acestora asupra vieții personale sau asupra colectivității în care trăim. Invitații de astăzi sunt domnul pastor Gabriel Cadar. Bine ați revenit în emisiunea noastră. Îmi pare bine să ne reîntâlnim. Doamna profesoară universitară Elena Petrescu, bine ați revenit. Mulțumesc pentru invitație, bine v-am găsit. Cu drag. Și domnul pastor Valeriu Petrescu, bine ați revenit și dumneavoastră. Bun găsit. Văd că sunteți pregătit cu cărțile în față, să ne recomandați probabil ceva pentru următoarele 3 luni. Întotdeauna prefer să vorbească ele, cărțile. Vă rog, înainte de orice întrebare a mea, prezentațiile. Mă gândesc că fiind la început oarecum acest ciclu de studii despre familie, câteva sugestii pentru cei care vor să aprofundeze subiectul ar prinde bine. Și sunt 3 cărți aici: Minte, caracter, personalitate, care e o carte complexă, o culegere din tot ce a scris Ellen White cu privire la ființa umană și are câteva secțiuni care se ocupă direct de familie, foarte bine găsite. Solii pentru tineret, pentru acea porțiune de viață de dinainte de întemeierea unei familii și în același timp porțiunea când suntem încă în cadrul familiei parentale, suntem copii. Și Căminul Adventist, ediția mea e una mai veche, ce se găsește acolo la editura Viața și Sănătate are o altă copertă, dar conținutul e același, unde sunt adunate de asemenea din toate scrierile Ellenei White sfaturi cu privire la familie. Merită, toate 3 cărțile astea merită studiate, nu citite. Vă mulțumim pentru că le-ați adus și pentru că ne le-ați prezentat. Întorcându-ne la subiectul nostru despre alegerile pe care le facem în viață, se pare că viața însăși este un șir neîntrerupt de alegeri. Unii alegem mai greu, alții mai ușor, uneori avem nevoie de timp pentru a ne decide sau alteori o facem așa, ca un simplu gest reflex, foarte, foarte repede. De ce trebuie să facem alegeri, este întrebarea. Pentru că aceste alegeri uneori ne tulbură și însă și greutatea de a lua o decizie sau de a face o alegere este o suferință în sine. De ce nu trăim după un dat, ca în determinismul popular, de exemplu? Ce ți-e scris, în frunte ți-e pus. Da? De ce trebuie tot timpul să facem alegeri? Pentru că Dumnezeu ne-a creat ființe libere. Toată dragostea pe care a avut-o Dumnezeu când a creat lumea n-ar fi avut sens și nu și-ar fi exprimat întreaga afecțiune față de om dacă nu ar fi fost însoțită de capacitatea sau libertatea noastră de a alege. De fapt, ce înseamnă a alege? Ați exprima preferința pentru ceva sau pentru cineva. Înseamnă a desemna pe cineva prin vot sau înseamnă a decide. Și constatăm că viața nu este altceva decât un prilej permanent de decizie. Acum, alegerile noastre, de când ne naștem și de când intrăm în viață și de când conștientizăm, pentru că până la o vreme alții aleg pentru noi, de când conștientizăm ce este alegerea, se confruntă pe parcursul ei până la moarte cu mii, sute de mii de situații în care noi suntem puși să alegem, să decidem ce se întâmplă. Și această alegere a noastră este influențată de câțiva termeni. În primul rând, este influențată alegerea unui om, este influențată de educația pe care o are. Apoi este influențată de cultura în care s-a născut, este influențată de conveniențele sociale, dar este foarte influențată și de religie, de viața spirituală. De prezența religiei sau absența ei. Exact. De relația pe care o are individul cu Dumnezeu. Pentru că viața noastră este darul lui Dumnezeu. Alegerile noastre sunt tot un dar de la Dumnezeu. Acest dar a
de a avea capacitatea să alegem vine tot de la Dumnezeu. Și atunci, în funcție de relația noastră cu Dumnezeu, vom face și alegerile în viață. Mulțumesc. Apropo de libertatea de a alege despre care ne-ați vorbit, există libertate de a alege în mod independent? Observați că n-am pronunțat încă termenul libertate absolută. Adică chiar sunt alegerile noastre sau totuși există un soi de determinism care ne face să ne exprimăm alegerile într-un anumit cadru? Nu intră foarte mult în filozofia asta, dar totuși ca să înțelegem, omul are scris în frunte ceea ce este pus pentru el sau... Nu, omul nu are nimic scris în frunte decât dorința lui Dumnezeu. Evident, e o metaforă. Dar asta e o dorință. Ca omul să fie fericit și în cazul omului născut în lumea păcatului să fie mântuit. Nu există ceea ce erați tentat să spuneți, libertate de alegere absolută. Pentru că atunci noi ar trebui să fim niște ființe absolute, ceea ce nu suntem. Corect. Noi suntem niște creaturi. Deci suntem niște ființe limitate în spațiu, în timp și într-o mulțime de alte limitări. Dar în cadrul acestor limitări, care sunt egale pentru toți, suntem absolut liberi să alegem. Există o mulțime de elemente care determină alegerile noastre, dar asta este altceva. Există o mulțime de circumstanțe asupra cărora noi aruncăm de multe ori responsabilitatea alegerii, dar asta iarăși este altă discuție. Și dacă ar fi să vorbim așa în termeni ceva mai realiști, alegerea în sine înseamnă o serie de renunțări. Pentru că atunci când alegi ceva, renunți la o mulțime de alte lucruri. Așa e și când te căsătorești, așa e și când te așezi la masă, așa e întotdeauna. Alegi ceva, deci renunți la o mulțime. Și asta pornește de la origini. Acolo unde Dumnezeu le-a spus oamenilor: vreți să fiți fericiți? Foarte bine. Aveți o singură opțiune ca să fiți fericiți, să nu vă atingeți de pomul acesta. De când păcatul a intrat în lumea noastră, există o multitudine de lucruri de care nu trebuie să ne atingem. S-au înmulțit. Pentru ca să fim fericiți. Mulțumesc. Îmi pare bine că a adus în discuție acest episod al Edenului, al momentului în care omul a făcut acolo o alegere greșită. Poate că nu este rău să pornim de la bun început în studiul acesta cu o precizare pe care Sfânta Scriptură o face, și anume aceea că da, noi suntem responsabili de alegeri. Dumnezeu ne-a dat libertatea de a alege. Dar avem totuși o cale de scăpare. Avem ceva luminos în această capacitate de a alege, și anume aceea că Dumnezeu ne-a dat și șansa ca în cazul în care alegerea a fost greșită, să mă pot recupera. Și în Sfânta Scriptură, în pilda fiului risipitor, este ilustrată foarte frumos și foarte elocvent acest lucru. Un copil care a ales, a făcut o alegere greșită, a suportat consecințe groaznice ale alegerii, dar când a realizat că alegerea lui a fost greșită, tatăl i-a oferit șansa să se întoarcă acasă și să fie repus în toate drepturile. Și cred că acesta este firul luminos al studiului nostru. Că noi alegem, uneori greșim în alegere, pentru că suntem limitați, cum s-a spus, dar faptul că avem șansa să revenim și să corectăm o alegere greșită este un lucru frumos și este un dar, o veste bună de la Dumnezeu. Mulțumesc. Pentru noi. Vreau să mai adaug. Da. Alegerea am putea să o privim și ca un dar pe care Dumnezeu ni-l oferă. Alegerea este singura modalitate prin care noi putem să ne dezvoltăm. Doar noi, celelalte ființe ce ne înconjoară, nu au această capacitate de alegere. Deci doar noi oamenii avem posibilitatea aceasta. Vă referiți la alegerile morale?
Pentru că și animalul știe ce iarbă să se mănânce. Da, sigur, la alegerile morale mă refer, sigur. Mulțumesc pentru precizare, da. Darul acesta pe care Dumnezeu ni l-a oferit este tocmai în vederea posibilității noastre de a crește și de a ne depăși limitele. În istorie vedem că în ocaziile în care oamenii n-au mai avut capacitatea să aleagă datorită orânduirii din acel moment, lucrul acesta i-a dus la depersonalizare. Sclavagismul. Exact, da. În altă ordine de idei, dacă omul ar fi avut lucrurile scrise în frunte, ca să folosesc expresia aceasta, atunci nu ar fi fost nevoie ca prețul plătit de Dumnezeu să fie atât de mare. Adică dacă omul de la început ar fi avut scris, acesta este pentru a fi salvat, acesta este pentru a fi pierdut, nu mai era nevoie, adică tot sistemul acesta, toată implicarea întregului proces pentru salvarea omului ar fi fost poate un simplu... Deci își pierde din vedere, își pierde valoarea jertfa Domnului Hristos în varianta în care omul este predestinat. Mulțumesc, personal înțeleg foarte bine ce spuneți, însă omul obișnuit, care nu este atât de preocupat de chestiunile dogmatice, spune, mi s-a întâmplat așa pentru că așa mi-a fost scris, asta e soarta. Și accentuez cuvântul soartă. Oamenii cred în soartă. Nu întâmplător am amintit și dictonul acesta că ce ți-e scris în frunte ți-e pus. Cum ar fi posibil ca omul să-și schimbe mentalitatea aceasta de a nu mai crede în soartă, adică ceva exteriorul lui, și să-și ia, să zicem, destinul, tot cu ghilimele destin, în propriile mâini și să știe că alegerile sale influențează viața sa? Păi cred că omul ar trebui învățat că ceea ce îi e scris și e pus în frunte, e scris de el. Decide el, adică. El scrie și după aia eticheta aia îi se lipește pe frunte, asta fiind urmarea, consecința, fericită sau nefericită, a propriilor alegeri. E simplu de spus și este foarte greu de luptat împotriva unei mentalități, împotriva unei culturi a fatalismului, așa cum este în general cultura românească. Fatalitate, așa a fost. Vezi Miorița. Miorița, da. Da, și nu numai. Dar Scriptura ne învață că Dumnezeu ne-a creat ființe absolut remarcabile pentru că ne-a creat după chipul și asemănarea Lui. Și această asemănare a noastră cu El constă și se vede cel mai bine în capacitatea de alegere. În modul în care Dumnezeu ne-a creat, noi devenim noi înșine, cu ghilimele de rigoare, creatorii propriei noastre sorți. Noi ne creăm soarta noastră. Fiindcă suntem absolut liberi să alegem. Nu suntem independenți, sunt o mulțime de influențe, sunt o mulțime de lucruri care grevează uneori limpezimea noastră de gândire, dar suntem pe deplin responsabili de tot ceea ce alegem. Încercam să spun că și cei care ne urmăresc pot înțelege foarte bine la ce vă referiți, pentru că în societatea modernă există sau prinde din ce în ce mai mult rădăcini conceptul acesta de reinventare de sine. Omul se reinventează și cred că are susținere. Însă vreau să vă întreb despre această idee existentă în teologia multor biserici, numită predestinație. Spuneți-ne, vă rog, la ce se referă și care este opinia dumneavoastră cu privire la ea? Predestinație. Ideea aceasta de predestinare este cu două tăișuri. Și dacă nu intrăm în profunzimea cuvântului lui Dumnezeu, dacă nu citim inspirați și cu putere de la Dumnezeu Sfânta Scriptură, putem devia către ideea că am fost predestinat și responsabilitatea mea cu privire la viitorul meu este zero. Pentru că dacă am fost pus deoparte pentru asta, eu cum mă pot împotrivi lui Dumnezeu? Este varianta cultă a determinismului și a fatalității populare. Însă, Sfânta Scriptură vorbește despre o altă predestinare.
și anume, și este legată chiar de ceea ce soțul meu a spus mai înainte, și anume că Dumnezeu, când l-a creat pe om, l-a creat după chipul său, da? Și l-a creat ca să fie fericit. Dacă este vorba de o predestinare, atunci predestinarea aceasta pe care o avem toți oamenii în dar de la Dumnezeu este mântuirea veșnică. Noi suntem predestinați să fim mântuiți, să fim fericiți și pe pământul acesta și în împărăția lui Dumnezeu. Și Iisus Hristos a venit ca jertfă. Înainte de a fi creat omul, a decis să vină să ne acorde această șansă la mântuire. Toți avem predestinația mântuirii, numai că nu toți vom avea parte de, pentru că aici intervine alegerea. Și alegerea de partea cui vrei să fii duce la viață veșnică sau la viață Aș vrea să dau și un text biblic la ideea aceasta. Exact. În el, Dumnezeu, este în Epistola Apostolului Pavel către Efeseni, primul capitol, versetul 4. În el, Dumnezeu ne-a ales înainte de întemeierea lumii ca să fim sfinți și fără prihană înaintea Lui, după ce în dragostea Lui ne-a rânduit mai înainte să fim înfiați prin Iisus Hristos. Adică este textul care ilustrează ceea ce... Dumnezeu își dorește, sau dacă e să vorbim de o predestinare, deși poate termenul... Dumnezeu își dorește ca noi să fim sfinți, fără prihană, să avem parte de viața veșnică și lucrul acesta și l-a dorit înainte de aducerea la existența planetei noastre și a primilor noștri părinți. Mulțumesc. Evident că nu predestinați este subiectul nostru, însă insist puțin ca să fim corect înțeleși cu privire la acest subiect. Există voință liberă? Pentru că, apropo de textul menționat de dumneavoastră, tot Apostolul Pavel, cel care le-a scris, spune, vorbind într-un limbaj metaforic, există niște vase pentru cinste și vase pentru ocară. Și vase pentru ocară, da? Referindu-se la oameni, da? Au fost făcute așa, da? Sau au voință liberă? Există voință liberă? Păi când te duci la Horezu și treci prin localitatea aia frumoasă, poți să cumperi ce vas vrei. Ceramică de Horezu. Ceramică de Horezu. Uitați că le-am făcut și reclamă acum. Da. Când ajungi acasă, tu hotărăști ce întrebuințare dai vasului respectiv. Da, am acasă multe vase, soției îi plac foarte mult. Sunt străchinile acelea. Poți să o folosești să mănânci tu, poți să o destinezi să mănânce câinele din ea. E același vas. Asta e ceea ce spune Scriptura. Că noi alegem ce destinație vom avea. E ca și cum suntem niște copii și părinții ne așează într-un tren și roagă pe cineva, ai grijă să coboare la stația nu știu care. Dar pe parcurs, nu știu ce stație, mie mi se pare că e foarte frumos acolo și o zbuchez de sub supravegherea aia și cobor nu știu unde. N-am fost încătușat în trenul ăla. Da. Am fost așezat acolo liber. Da. Mulțumesc. Există un text foarte frumos prin care Mântuitorul rezumă poruncile lui Dumnezeu, cele 10. Și spune că să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta și așa mai departe. Cum definiți iubirea? Pentru că se naște o întrebare de aici. Este o alegere personală aceasta, a iubi? Sau, din nou, insist cu întrebarea asta, e o presetare pe care o au doar anumiți oameni? Dat fiind faptul că nu toți oamenii îl iubesc pe Dumnezeu. Aici intervine alegerea. Poți alege să îl iubești pe Dumnezeu, să-L slujești pe Dumnezeu din toată inima ta, cu toată puterea ta, cu tot cugetul tău și poți alege să slujești altcuiva. Este iarăși, revenim așa în contextul alegerii, va reveni acesta ca un light motiv pe parcursul întregului studiu. Alegerea. Ce face omul? Cui alege să slujească? Pe cine alege să iubească? Și aceluia îi va fi îndatorat, de acela va fi legat, în funcție de acela își va decide toate celelalte alegeri din viață. Mulțumesc. Mi se pare un lucru extrem de sensibil,
un așa sentiment, dacă îl pot numi doar sentiment uman, iubirea. Dacă iubirea autentică nu poate fi poruncită, ordonată, impusă, presetată, de ce ni se poruncește să iubești pe Domnul Dumnezeul tău? Pentru că iubirea este o alegere, nu? Cum am spus. Nu este vorba doar de sentiment. Da? Este o implicare, cum spune aici, cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu tot cugetul tău. Adică este o implicare a întregii ființe. Dar ni se poruncește să facem asta. Nu ne se poruncește. Ni se recomandă și subtextul, care de foarte multe ori devine text, este dacă vrei să fii fericit. E ca și în zicerea celebră din Deuteronomul și apoi repetată în diverse forme în Scriptură. Ți-am pus înainte viața și moartea, binecuvântarea și blestemul. Alege viața. Asta e obligație? Nu dacă vrei să trăiești, alege viața. Dacă vrei să fii fericit, iubește-L pe Dumnezeu și iubește și semenii. Pentru că e o îngemânare. Nu este o impunere, ci este mai degrabă o informare corectă a omului. Îi se pun în față variantele. Ai toate acestea în fața ta. Și consecințele lor. Și consecințele. Poți să slujești dumnezeilor cărora le-au slujit părinții voștri, spune Iosua către popor, puteți face asta, dar puteți să slujiți și lui Dumnezeu, care v-a scos din țara Egiptului, care v-a adus aici, care v-a îngrijit, care se îngrijește de voi și care vă iubește. Voi puteți alege. Și apoi el spune, eu, cât despre mine, eu și casa mea, așa am hotărât, să-L slujim lui Dumnezeu. Prin urmare, acest sfat de a iubi pe Dumnezeu nu este o poruncă, nu este o impunere, ci este o atenționare că în funcție de ceea ce decizi tu, asta ți se întâmplă în viață. Ai variantele toate în față. Mi se pare corect, onest din partea lui Dumnezeu să ne așeze întreaga paletă în fața consecințelor și noi să alegem în cunoștință de cauză. Și apoi mai e ceva. Dumnezeu zice așa, te iubesc cu o iubire veșnică. De aceea îți păstrez bunătatea mea. Acum dacă cineva, o fată, mă rog, de-aș fi încă o dată tânăr și aș avea nu știu cât, 16-17 ani și ar veni o fată la mine și mi-ar spune te iubesc. Mă obligă prin asta să o iubesc? Nu, evident. Nu, eu pot să o iubesc, pot să mă îndrăgostesc de ea sau pot să spun... Sau puteți să-i spuneți, am făcut deja o alegere. Exact. Da. Asta face Dumnezeu când spune să iubești. Vrei să fii fericit? Vrei să-ți fie bine? Vrei să-ți atingi potențialul? Atunci iubește-L pe Dumnezeu, că El te iubește deja. Știți, dragostea asta nu este ceva ce ni se impune ca de la stăpân către sclavul său. Tu trebuie să... Nici nu intră în concepția noastră că trebuie să iubești. Nu. Ci este un răspuns la o dragoste deja exprimată, la o dragoste deja manifestată, la o dragoste care nu vezi tu, zice Scriptura, că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă să te îndrăgostești de El. Da. Mulțumesc. Mă gândesc și la faptul că iubirea în sine presupune libertate, că dacă n-ar fi libertate, n-ar fi iubire autentică. Da? În sfârșit, e mult discutat aici, însă vreau să vă întreb și un alt lucru, apropo de alegeri, apropo de decizii. În cartea profetului Isaia, la capitolul 30, versetul 1, am găsit un text foarte interesant unde scrie, vai de, e mai lung textul, dar îl reproduc, îl parafrazez, vai de cei ce iau hotărâri fără mine, zice acolo Dumnezeu. Întrebarea este, cum putem lua decizii bune sau corecte? Și poate ne spuneți ce înseamnă decizie corectă în cazul acesta, da? Vă rog. Da. Ce aș putea să spun e faptul că deciziile corecte sau mai puțin corecte sunt în funcție de sistemul de valori pe care îl ai. Acum, pentru că discutăm din perspectiva Scripturii, trebuie să lăsăm Scriptura să ne spună ce înseamnă decizii corecte sau decizii mai puțin corecte. Și aș începe cu faptul că
Dumnezeu este primul care poate să fie întrebat. Tocmai de aceea avem nevoie de modalitatea aceasta de a comunica cu Dumnezeu prin rugăciune. Suntem îndemnați să folosim orice ocazie pentru a vorbi cu Dumnezeu prin rugăciune, pentru că Dumnezeu dorește să ne ridice puțin deasupra. Adică noi suntem influențați de mediul înconjurător. Dumnezeu dorește să ne ridice pe noi deasupra, lucrurilor înconjurătoare care ar putea la un moment dat să ne limiteze și dorește să ne aducă puțin mai mult în atmosfera cerului, în atmosfera valorilor morale pe care El le are. Mulțumesc! În viață sunt multe situații în care trebuie să luăm decizii și e aproape de speriat când citești textul acesta, vai de cei care iau decizii fără mine. Adică chiar nu poți să iei nicio decizie fără Dumnezeu? Ba da, poți să iei, dar te cam frigi, te cam arzi. Pentru că o decizie, ca să fie benefică, trebuie să fie înțeleaptă. Ori înțelepciunea e la Dumnezeu. Și Biblia discerne între înțelepciunea lui Dumnezeu și așa numita înțelepciunea lumii. Există experiență, se zice că bătrânii sunt mai înțelepți. Vorba vine. Vă spun eu că nu e așa, că am vârsta la care pot să spun asta. Ai mai multă experiență, dar asta nu înseamnă neapărat înțelepciune. Deci ai nevoie de cineva care nu greșește și ăsta e numai Dumnezeu. De aceea rugăciunea este un mijloc de a intra în legătură cu Dumnezeu. De aceea cuvântul, Scriptura, este un mijloc nu doar de a te informa, ci de a te lăsa călăuzit. Că mulți avem informații și facem exact împotriva informațiilor. De aceea ni se atrage atenția că atunci când luăm o decizie trebuie să ne gândim la consecințele care urmează așa în cascadă. E ca și când te-a pus să-ți construiești o casă. Păi trebuie să te gândești unde o așezi, ce sol este acolo. Acum să fac studii de-astea geo și nu-ți emite autorizație fără ele. Dar Biblia a spus-o asta mai de mult. O casă zidită pe stâncă e una și o casă zidită pe nisip este altceva. Și de-aia Dumnezeu ne-a pus la îndemână această carte a înțelepciunii, care este descoperirea sa, Sfânta Scriptură, la care să recurgem. Adăugând la asta, putem să spunem că avem nevoie și de sfatul celorlalți, pentru că nu trăim așa într-o eprubetă și experiența unora și altora. Un alt unghi de vedere, știi, când te-ai îndrăgostit, revin la... nu mai vezi pe nimeni și nimic. Și s-ar putea... Dacă se spune că dragostea e oarbă. Da, s-ar putea ca cineva, având un alt unghi de vedere, să observe niște lucruri, o să ți le spună. Sigur că tu n-ai să bagi în seamă, dar dacă e vorba de multe decizii, e de folos să te gândești. Nu să lași pe altul să decidă în locul tău, că răspunderea e a ta, dar măcar să analizezi. Eu cred că în viața noastră cotidiană trebuie să facem distincția între câteva categorii de alegeri. Sunt alegeri de rutină pe care le luăm în virtutea zilei, a obișnuinței noastre de zi cu zi. Meniul zilei, de exemplu. Da, și sunt alegeri care sunt foarte importante, care uneori duc la consecințe benefice sau grave de tot. Și dacă noi am sta și am analiza cum să facem alegerile în funcție de importanța lor și privind mai departe către consecințe, către urmarea acelei alegeri, cred că atunci ar trebui să folosim toate mijloacele pe care Cartea Sfântă le pune la dispoziția noastră, Dumnezeu le pune la dispoziția noastră pentru ca să facem alegeri bune. Noi nu putem singuri să facem alegeri corecte. Uitați-vă, iau un caz de exemplu, cazul meu. Când a fost diagnosticată cu cancer, vă dați seama că în fața mea s-a deschis deodată un necunoscut în care eu trebuia să iau alegeri. Fiecare voia să mă ajute și îmi recomanda. Un medic, celălalt e cel mai bun, celălalt e cel mai bun, la acela am fost. Și vă dați seama, eu trebuia să iau o decizie la care medic să mă duc din câte recomandări am primit.
la care spital să mă duc să mă operez și așa mai departe. Și totul era legat, se pendula între viață și moarte, între vindecare și nevindecare. Și atunci, în deciziile acestea foarte importante, trebuie să urmăm niște pași pe care Dumnezeu ni-i recomandă. O relație cu Dumnezeu în rugăciune, pentru că El ne poate ajuta să luăm întotdeauna decizii corecte. Să cerem înțelepciune de la Dumnezeu în alegerile noastre. Să fim prezenți la serviciile divine religioase, unde avem comuniune și părtășie cu întreaga biserică și unde putem avea susținere din partea celor din jurul nostru. Să studiem cuvântul lui Dumnezeu cu pasiune, nu ocazional, să devină un mod de a fi, un modus vivendi, relația noastră cu Biblia, cu cuvântul lui Dumnezeu, să căutăm acolo sfat și înțelegere. Și în felul acesta avem toate șansele ca alegerile noastre să fie cât mai corecte și benefice pentru viața noastră. Apoi, încrederea pe care trebuie să o avem în Dumnezeu, pentru că și rugămintea ca El să ne conducă acolo și să ne predăm voința noastră voiei lui Dumnezeu. Dacă alegem să-i slujim lui Dumnezeu și să fim creștini autentici, atunci posibilitatea de a face o alegere corectă crește foarte mult. Mulțumesc. Mă pregăteam și chiar fac asta acum să vă întreb despre alegerea prietenilor, pentru că studiul nostru vorbește despre acest subiect. Cum vi se pare această alegere? E importantă sau e de mică importanță? Pentru că noi, ca ființe sociale, avem nevoie de prieteni, da? După ce criterii ne alegem? Cum ne alegem? Sunt influențe uneori copleșitoare care vin dinspre prieteni. Destinul unor oameni, dacă pot să mă exprim astfel, a fost modelat de sfaturile prietenilor, de influența acestora. Deci, cum, după ce criterii ne facem prieteni? Vă rog. Spune în Proverbe, capitolul 22, nu te împrieteni cu omul mânios și nu te însoți cu omul iute la mânie, ca nu cumva să te deprinzi cu cărările lui și să-ți ajungă o cursă pentru suflet. Este adevărat că în alegerea prietenilor contează foarte mult subiectele comune, preocupările comune, pentru că valorile personale. Nu-și propune nimeni, vreau să mă împrietenesc cu acela, ci lucrurile curg într-un mod natural în virtutea afinităților. În privința aceasta, Sfânta Scriptură, și aș vrea să mă leg de acest exemplu pe care ni-l oferă Cartea Proverbelor, nu te împrieteni cu omul mânios, pentru că ai șansa, dacă nu obișnuiești să faci lucrul acesta, după o vreme să copiezi și tu. Adică un principiu pe care îl regăsim aici este ca în valorile morale ale persoanei cu care urmează să te împrietenești, să fii puțin selectiv, pentru că cei care după o vreme vei copia lucruri care poate înainte nu le ai fi acceptat. Dar știți că acest tip de prieten este cel mai căutat, pentru că este cel care atrage cel mai mult. Este puternic și cineva vrea să se asocieze cu cei puternici. Nu? Eu cred că una dintre reguli, aici e mult de vorbit, dar una dintre reguli ar trebui să fie asta. Când îmi aleg un prieten, să analizez cum este el și să nu mă împrietenesc cu cineva care are acel soi de defecte pe care eu nu le pot suporta orice ar fi. Să aibă toate defectele de pe lume, dar nu acele defecte care sunt incompatibile cu fiecare. Știți, noi uneori iertăm lucruri foarte grave și ne potignim de lucruri mărunte și spunem asta nu se poate. Adică o prietenie înseamnă și îngăduință. Toleranță, da. Nu o îngăduință din aia că bun, el face toate blestemățiile și fiindcă e prietenul meu, nu. Deci înseamnă și îngăduință, înseamnă și încadrarea în niște principii morale
care n-ar trebui niciodată să fie negociate într-o prietenie. Mi-aduc aminte când eram copil printre a șasea, aveam niște prieteni, locuiam în aceeași curte și ăștia s-apucaseră de fumat. Și mi-au zis și mie, hai că avem țigări. E exemplul clasic, tipic. Da, m-am dus și eu, bineînțeles că eram curios să văd cum mi-au dat, m-am înnecat în sfârșit. O dată de 2 ori și m-am zis, stop, ce fac eu? Pardon, eu nu sunt ca ei. Și am terminat și deși unul dintre ei era coleg de clasă, cât am mai fost noi colegi la școală, n-am fost prieteni deloc. Interesant, nu, nici nu ne-am certat. La 12 ani, 13 ani ați avut această decizie interesantă. Da. Păi, și știți de ce? Că după vreo 2-3 episoade de astea m-am speriat așa de tare, fiindcă începuse să-mi plac. Trecuse tusea și am zis, aoleu, ce fac eu? Că la început am scris joacă, o glumă, teribilismul ăla, știi? Că bun, asta e un exemplu banal și e la o anumită vârstă. Evident. Dar copiii ar trebui ajutați și învățați de către părinții lor cum să-și aleagă prieteniile. Iar la vârstele mici, părinții ar trebui să joace rolul de părinte și să le aleagă prietenii care să le fie și lor benefici și copiilor la rândul lor să fie benefici pentru acei prieteni. Adică să le dezvolte un anumit gust pentru un anumit gen de prieteni. Exact. Dar de ce spune Biblia că, citez, cine își face mulți prieteni și îi face spre nenorocirea lui? Adică chiar trebuie să ne limităm la un anumit număr mic de prieteni sau de ce? E multă înțelepciune în acest text biblic și asta putem să constatăm, acest lucru poate fi constatat în viața de fiecare zi. Prietenia, deși este o noțiune despre care se vorbește încă de pe vremea filozofilor antici și până în ziua de astăzi, și filozofii fac din asta un subiect preferat de discuție, este totuși o floare rară. Prietenia autentică înseamnă a cultiva niște sentimente cu totul și cu totul speciale. Înseamnă acea capacitate a omului de a se dărui, de a renunța la ego și de a fi de folos celuilalt. Înseamnă sinceritate, înseamnă gata de a interveni oricând, înseamnă de a trece peste anumite lucruri care nu îți plac. Se vorbea despre îngăduință și așa mai departe. Prietenia nu este chiar atât de la îndemâna tuturor. Prieteniile autentice sunt foarte rare și Biblia aici ne învață, nu-ți fă mulți prieteni, că o faci în paguba ta. Ce înseamnă aceasta? Că dacă sunt foarte mulți, de fapt, printre aceștia s-ar putea să nu fie nici unul autentic. Pentru că o prietenie autentică se leagă între puține persoane, în general în 2 persoane, maxim 3 persoane. Și uneori este exclusivistă. Și uneori este exclusivistă, dar Platon spunea așa că Dumnezeu ne face prieteni și Dumnezeu aduce prietenul lângă prieten. Adică trebuie să existe acele afinități despre care fratele vorbea foarte frumos. Afinități sufletești, trebuie să existe acea selecție care mă conduce către partener, prieten, om în care eu să găsesc o oază de liniște în fața căruia să-mi pot da jos platoșa aceasta cu care intrăm în societate, masca, și să-mi pot descoperi slăbiciunile fără teama de a fi luat în derâdere sau de a fi popularizat și făcut de rușine față de ceilalți. De aceea, nu, mulți prieteni nu rezistă o astfel de relație. Mulțumesc, mă mai gândesc la un element, am să spun foarte scurt. Biblia zice așa, împrietenește-te dar cu Dumnezeu și vei avea pace. Te vei bucura. O primă arie de selecție este să nu mă împrietenesc decât cu prietenii ai lui Dumnezeu. Că dacă sunt prieteni cu Dumnezeu, trebuie să ne simțim bine în grup. Și probabil că avem și valori comune. Exact. Și de aici derivă foarte mult. Mulțumesc. Cum poate cineva să facă o alegere bună în privința căsătoriei? Pentru că un alt proverb biblic spune,
cine poate găsi o femeie cinstită? A se citi și bărbat cinstit, că e același lucru. Un Exact. soț, da? Soț-soție. Da? Deci, este suficient dacă cineva găsește o persoană bună sau potrivită? Cum? Este piatra de încercare a vieții, din Este o punctul alegere meu. pe care, să spunem, o facem o dată în viață. Exact. Așa ar trebui să fie. Dacă pornim din perspectiva aceasta pe care unii o numesc învechită, că alegerea partenerului înseamnă o dată pentru totdeauna, atunci lucrul acesta este foarte important. Pentru lumea în care trăim acum, contemporanii noștri, tinerii, au o altă viziune, din nefericire. Căsătoria reprezintă așa un fel de nouă experiență de viață și ea se poate repeta în câte ocazii îmi oferă viața. O asociere de o persoană de care mă pot despărți oricând, în momentul în care nu mai avem un ideal comun. Biblia ne învață cu totul altceva și Cuvântul lui Dumnezeu ne învață cu totul altceva. De aceea, alegerea unui partener ar trebui să fie preocuparea noastră și a celor implicați în alegere, a tinerilor, dar și a părinților care cresc pe acești tineri. Mulțumesc, dar cum să găsești o persoană potrivită? Am înțeles. Deci, o singură alegere, da? O singură persoană în viață este ideal din perspectiva culturii creștine, dar cum să o găsești pe aceea? Soțul acela, soția aceea? Rog. Ați găsit-o personal, probabil, da? Cum ați făcut? Haideți. Spuneți. Pot să spun că lucrul acesta se poate lua recomandări din partea pe care am discutat-o, am dezbătut-o mai pe larg la început, și anume la alegeri, la modul general. Adică un partener de viață, dacă îl alegi pentru o viață, atunci ai nevoie de rugăciune pentru acest lucru. Ai nevoie să-i ceri lui Dumnezeu lucrul acesta. Ai nevoie de foarte multă informație. Și cum arată? Cum să înțeleg că mi-arată că ea este sau el este? Că cer lui Dumnezeu. Mulți se roagă, Doamne, dă-mi și mie jumătatea mea. Da, știți că circulă chiar și anumite glume în sensul acesta, că cineva s-a rugat, altcineva i-a spus, când a adormit prietenul, i-a spus: Maria, Maria este fata pentru tine, și el s-a trezit și a ales-o pe Maria. Nu. Dumnezeu este Cel care creează contextul, împrejurările, situațiile în care eu pot cunoaște persoana respectivă și ne călăuzește în direcția aceasta. Apoi, avem nevoie de foarte multă informare. Înainte se punea mult accent pe lucrul acesta și de aceea în mod sigur, căsătoriile erau trainice pentru că era multă informare. Sora White... Și o perioadă, scuzați-mă, și o perioadă de cunoaștere mai îndelungată. O perioadă de cunoaștere, da, și de informare. Autorul american Ellen White spune că trebuie să cunoaștem foarte bine familia celui pe care vreau să-l am partener de viață, să știu cum se poartă partenerul meu în familie. Cineva spunea: uită-te bine cum se poartă prietenul tău cu mama sau cu sora și vei ști exact cum se va purta cu tine. În cartea asta scrie foarte mult despre așa ceva. Exact. Merită citită. Sunt multe aspecte. În tot cazul, rămân la convingerea că rugăciunea, relația cu Dumnezeu, timp pentru cunoaștere și o gândire serioasă în dreptul defectelor pe care le are partenerul pe care vreau să mi-l aleg. Mulțumesc. Cineva spunea foarte frumos, și cu asta închei: acceptă partenerul ale cărui greșeli le poți accepta pentru toată viața. Dacă nu poți trece peste anumite lucruri, nu merge mai departe, pentru că după căsătorie oamenii nu se schimbă. Deși să încercăm să ne schimbăm reciproc. Mulțumesc, vă rog. Și mai e un element. Când vrei să-ți alegi partenerul de viață și parcurgi toate etapele acestea, te rogi, cauți, întrebi în stânga, verifici criteriile care pentru tine sunt importante, acelea pe care Dumnezeu le-a spus
și cauți compatibilități și încă 1001. Când ai făcut alegerea, să știi că perioada de alegere s-a terminat. Cu soția glumim adeseori pentru că avem stiluri diferite de a face cumpărături. Eu dacă trebuie să cumpăr ceva, mă duc în magazin, în piața cu pricina, mă uit, cumpăr și am plecat. Cred că e ceva specific bărbătesc. Cred că da. De multe ori greșesc. La căsătorie nu așa se face, văzut plăcut, plecat. Soția nu. Soția până nu verifică tot ce există acolo ca ofertă. Și mai ales etichetele. Și mai ales toate, nu face lucrul acesta. Pentru mine însă, când am decis că acesta este lucru pe care l-am cumpărat, celelalte dispar, nu mai există. Dar nu mai interesează. Și i-am spune câteodată. Dar poate vezi ceva mai bun, mai frumos, te zic, nu mă interesează. Am ales asta, mie mi-ajunge și am încheiat-o. Poate și datorită structurii noastre de a ne concentra pe un singur lucru la un moment dat. La mine durează de vreo 44 de ani și merge bine. Cred că am făcut o alegere foarte bună. Mulțumesc. Nu că am fost eu așa foarte deștept, dar mă regăsesc în ceea ce spuneți. Un mic aspect pe care aș vrea să-l adaug. În varianta în care eu caut un partener care să mă împlinească, să mă satisfacă, să mă facă să mă simt bine, sunt deja pe o cale greșită. De ce? Pentru că eu caut un partener pe care să-l fac fericit, față de care să mă dăruiesc și lucrul acesta este cumva legat și de ceea ce am discutat de prietenie. De-aia nu am nevoie de-aia nu pot să am mulți prieteni. Pentru că prietenul la nevoie ajunge mai mult decât un frate. Adică nu pot să mă dedic, nu pot să mă ofer la nu știu câți. Probabil maxim 10-12. Oh. Și asta e mult. Da? Ideea este, am nevoie să mă ofer, nu doar să primesc. Pentru că în felul acesta cresc, dăruindu-mă. Iar dacă în privința prieteniei m-am învățat să procedez așa, îmi va fi mult mai ușor în vederea căsătoriei. Mulțumesc. O ultimă întrebare. Solomon, un om care a observat, a fost un fin observator al vieții și a făcut multe alegeri și ulterior le-a înțeles și consecințele. Solomon spunea, tot ce mi-au poftit ochii, le-am dat. Da? Unii oameni se pare că nu au prea multe criterii de selecție, cum n-a avut Solomon o bună bucată de timp din viața sa. Ce este greșit, deci, în a obține tot ce dorești, dacă este posibil? Păi când obții tot ce dorești, nu mai alegi nimic. Și asta e greșit. Revenim la ce spuneam la început. Omul a fost creat cu acest dar și povară în același timp, care se cheamă alegere. Alegerea morală. Și acest tip de alegere ne urmărește toată viața și ne determină viața. Ori dacă tot ce văd vreau, atunci unde e discernământul, unde este selecția, unde sunt criteriile de evaluare, unde e gândirea pe termen lung cu privire la consecințe, ce să alege de viața mea? E foarte periculos. Și dacă eu, în calitate de partener de viață, îmi satisfac absolut toate dorințele, mă gândesc la măcar un moment la dorințele celuilalt, celui de lângă mine, partenerului de viață, are și el toate dorințele împlinite? Aceste dorințe împlinite se realizează în cuplu, între noi, sau fiecare pe cărarea lui? Dacă fiecare pe cărarea lui, atunci nu mai vorbim de un cuplu, nu mai vorbim de o familie, nu mai vorbim de un loc în care prezența lui Dumnezeu să fie bine primită și să se observe, să se simtă în fiecare zi acolo. Mulțumesc. Deja avem experiența lui în care el spune că totul este deșertăciune și goană după vânt. Adică de ce mai ai nevoie să repeți experiența unuia care deja a trecut pe aici? Da, așa e concluzia lui, că după toate încercările pe care le-a făcut, i-a apărut totul deșertăciune. Vă mulțumesc mult pentru prezența în emisiune și pentru răspunsurile date. A fost un studiu foarte interesant. Vă mulțumesc de asemenea pentru cărțile pe care le-ați adus. Și ca de obicei, și nu spun de complezență, vă aștept și cu o altă ocazie pentru o nouă emisiune.
Cu multă plăcere. Dragi prieteni, iată un motiv pentru noi toți cât se poate de util să citim Biblia. În ea găsim istorii de viață ale unor oameni care au făcut alegeri bune și rele, greșite sau corecte, iar consecințele pe care le-au cules ne oferă lecții prețioase. Însă nu doar pentru atât trebuie citită Biblia. În ea găsim și iertare pentru alegerile greșite pe care eventual le-am făcut față de Dumnezeu sau față de semeni și față de care poate nu mai este posibil să reparăm greșeala. Și mai sunt multe alte motive pentru care putem citi Biblia. Unul dintre ele este și acela că menține conștiința trează. De aceea vă spun de fiecare dată, nu uitați, citiți Biblia și ascultați-vă conștiința. La revedere!